Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. De fapt, primul episod pe acest canal. În acest episod vă voi prezenta canalul, ce tip de content o să găsiți pe acest canal și să începem. Așa. Pe acest canal veți găsi clipuri de gaming, reacții. Dacă vreți, voi face și un Q&A. Dar și da. Canalul se numește The Name of Gaming. Scuze dacă a ieșit un clip foarte scurt. Dar dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Dacă nu v-a plăcut, dați pe subscribe, nu se supără nimeni. Dați pe dislike, nu se supără nimeni. Dacă vreți să mă susțineți, vă rog să apăsați pe butonul de subscribe. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!